Tuturor și bine v-am găsit la un nou episod iar cu Brawl Stars. Asta o să fie ultimul, din păcate sau din fericire pentru unii dintre voi. Și da, cam atât a fost cu seria asta, dar o să încep să fac alte episoade cu Brawl Stars și alte aceeași, toți iau alea de la Daily Wins și dar că o să fac cu brawleri, toți brawlerii mei care o să i-am, toți 82. Și da, cam atât. Nu uitați să dați like și subscribe, bineînțeles. O să aștept 3 secunde. 1, 2, 3. Gata? V-ați abonat și ați dat like? Da? Bine. Maxim aș vrea 2 like-uri, aș vrea. 2, atâta. Nu cer nimic mai mult de la voi. 2 like-uri, atât. Pe shorts-uri am postat meme-uri, cam atât. Și la videoclipurile astea mai lungi o să încerc să fac mai multe, pentru că am făcut cam puține și am pus pe shorts-uri mai mult efort. N-am pus efort, am dat pur și simplu, în fine, dar cred că o să fac în fiecare zi, sau nu chiar în fiecare zi, pentru că acum începe școala. Am murit. Acum începe școala și nu prea o să am timp, cred, dar după ce vin de la școală, eu vin la școală la ora 4 și fac after. Și nu o să am teme și cred că o să pot să fac. Și o să încerc să postez în fiecare zi, ca să vedeți și voi ce mai fac pe jocuri. Și cam atât. Cam atâta, sincer. O să încerc să postez și Roblox, să văd ce mai e. Acum nu prea mai sunt jocuri faine, numai de astea cu Brainrot, bineînțeles. Am câștigat. Numai de astea cu Brainrot și încerc și eu să găsesc jocuri faine ca să vă placă și vouă. Cam atât acum. Să vedem aici. Da, data trecută am avut la ultimul star drop, am avut o grămadă de noroc. Mi-a picat 4 star dropuri ultra. Nici măcar nu știam că există. Și mi-a picat un hypercharge, încă alte 2 chestii și skin-ul ăsta pe Lily care o fac acum. Da, ok, să vedem. S-au băgat trenulețele astea și nu știu ce cu ele, sincer. Chiar nu știu. Dau damage, dau 2000 damage. Deci cum ar fi să moară unul de la astea așa singur? Uite, Rico, dacă vine la mine, îi dau. Acum. Dai. Fogi. Dai. Fogi. Mamă. Ok, să vedem. Da, ultimele zile nu prea am postat, ultimele 2 zile nu prea am postat pentru că m-am gândit să nu mai postez și da, nu m-am gândit să nu mai postez, dar nu știu ce mi-a venit în minte și am decis să nu renunț. Pentru că așa crește un canal, din încet. De la un abonat la 2, de la 2 la 3, cum sunt eu acum, de la 3 la 4 și tot așa până la 100.000. Până la 1 bilion. Pentru că toată lumea o să se uite la videoclipurile mele, pentru că sunt cele mai faine. Mai faine decât cea lui Mr. Beast. Da, m-ați auzit. El nu face gaming ca mine.
O să moară Colt. Nu o să moară. Da. Și? L-a omorât trenul. Bun. Nu. Showdown, ok. Barley și cine mai e Bibi asta. Hop, hop. Gata, am câștigat. Să vedem cine pică din Star Drop. Acum, Star Drop-urile astea de aici, rare. Da, Star Drop-urile de astea de aici sunt slabe, Star Drop-uri normale. Nu ca data trecută când a fost demonic, dar nici atunci nu mi-a picat nimic bun. Da? Aba da, mi-a picat skin-ul pe Lily ăsta. Da. Da, e doar Star Drop-ul ăla, cum se cheamă, nici acum nu știu sincer. Nu știu, noi să-i zicem Better Star Drop. Da. Spamați în comentarii Better Star Drop. Ok? Ați făcut? Da? Bine. Ok. Piper. Eu scop Piper. L-a omorât trenul. Mamă. Nu, de ce? Hei, am omorât-o trenul pe... Hei! Aoleu. Aoleu, îți mor. Ce fain. Vreau să mă arunc pe geam. N-am zis nimica. Da, am pierdut. Hai să vedem. Presimt că o să dureze mult challenge-ul ăsta acum. Dacă n-ați văzut în episodul trecut, am zis că la 50 de abonați mi-arăt fața și la 100 îmi sparg un ou în cap. Deci dacă vreți să vedeți asta, vă rog să vă abonați. Eu vă rog. Să ajungem la 100 de abonați, chiar dacă o să-mi sparg un ou în cap. O să fie mai interesant decât să stau aici cu 3 abonați. Mult mai interesant și pot să mă duc la colegi să spun că am 100 de abonați. Cel mai mult din clasă. Mai sunt canale care au făcut colegii mei, doar că na, e un prieten de-a meu acum și-a făcut și a trebuit să șteargă. După aia un prieten de-a meu are acum canal, dar că face numai short-uri pentru că nu știa cum să facă videoclipuri lungi, dar că i-am zis să facă și acum cred că face și el videoclipuri lungi și cam atâta știu că au din clasă, doar ăștia doi. Să vă duceți la prietenul meu, îl cheamă Armand Nicolas 888, să scrieți și o să vă dea să vă abonați și la el. Și pe celălalt coleg îl chema Edward the Best, doar că nu mai a trebuit să șteargă canalul pentru că l-au pus părinții. Nu știu de ce, chiar nu știu de ce părinții nu l-au încurajat. Mi-a zis că l-a întrebat, a făcut canalul ăla pe furiș și l-a întrebat pe tatălui și a zis că nu, lasă că îi fură numărul de telefon și îl ia la poliție. Wamp, da? Nu o să se întâmple asta și eu acum au trebuit să-mi dau numărul de telefon ca să pot să postez și am făcut-o. M-au ajutat părinții și ei mă încurajează să tot fac. Da, părinții la colegul ăla. Na, în fine. Să vedem aici. Așa. Ok. Să vedem cu cine pică. Și... cum îi chema? Larry and Lori. Așa, Larry and Lori. O să încerc să mai postez pe short-uri să văd dacă mai găsesc nimuri de astea. Vă rog să dați like la short-uri, că am multișoare vizualizări pentru mine.
am vreo 12-20, cam așa. La 1 am 413, 420, nu mai știu, poate s-o mai uitat cineva. Ăla e cel mai vizionat, cel mai vizionat videoclip al meu, sau nu videoclip, shorts, dar, na, înțelegeți. Și, hai cât mai avem, 2 meciuri. De ce presimt că astea 2 meciuri o să dureze 5 ani? Chiar nu știu de ce. Ok. Și la 15 abonați o să vă arăt colecția mea de jocuri pe PS. Am o grămadă. Cred că fac maxim 50.000 joc toate jocurile. Nu știu, pot să fiu greșit, poate nu, poate da. Da, să dați subscribe sau să vă abonați dacă vreți să vedeți colecția mea de jocuri și să vă spun care e cel mai bun, dacă vreți să vă luați și voi. Și acum hai să ne focusăm. Hai să murim de fapt. Acum o să moară și tu, să vedeți. O să vedeți că o să moară și el. Am zis. Cât avem, ori cât mai avem? Ok. O să încerc să pun celelalte videoclipuri pe CapCut ca să pot să le editez. Doar că o să dureze mai mult și s-ar putea să nu postez în fiecare zi. Doar că o să le fac mai faine decât astea, așa simple, în care eu doar mă joc și vorbesc. O să mai pun și altceva. Da, și acum nu știu dacă o să fac mâine. Sper că o pot să încep seria nouă cu Brawl Stars și poate mai pun câteva shorts-uri și un videoclip cu FC. Nu știu, că n-am mai postat cu FC de mult. Ce să mai fac oare? Să-mi scrieți în comentarii ce videoclipuri sau shorts-uri să mai fac. Yes, am câștigat. Bun. Ok, rare. Poate ca data trecută și se strânge norocul în ultimul star drop. Poate. Cine știe? Poate da, poate nu. Poate da, poate nu. Bun. Hai, sper ca să câștigăm acum. Cu cine a stat Bibi? Eu chiar am 2 păsărele, una Bibi și celălalt Kiwi, celălalt e băiat, dacă nu v-ați dat seama. Și mai am încă 2 căței, unul Nero și unul Mowgli și încă un PC, un motan, Fulger. Să-mi scrieți în comentarii și voi ce animale de companie aveți. Dacă aveți, dacă nu, nu. Na. Ok, stăm aici în buș. Stăm în buș. Mă duc în buș. Cred că o să pierdem pe locul 3. Pentru că deja e foarte mic spațiu. Și sunt... uite. Mai sunt 3 echipe, cu tot cu noi 2. Cu Bibi și eu. Uite la cât de mic este pătratul. Și mai suntem 3 echipe. Bibi cred că o să moară. Da. Eu stau aici. Mai stau până vine și
Baby înapoi și mă duc și eu că e fum. Fumul de țigară. Da. Am zis că pierd pe locul 3. Parcă pot să citesc mințile. Da. Măcar n-am pierdut trofee. Măcar n-am pierdut. Ok, să vedem acum dacă câștigăm sau nu. Eu simt că o să câștigăm runda asta. Sau o să pierdem pe locul 3 iar. Una dintre astea două. Cine e ăla? Maple? Nu, Meeple. Nu știu cum se zice, de când s-a lansat. Nu știam cum se zice. Meeple sau Maple? Eu îi zic Meeple. Nu știu, să scrieți dacă e greșit sau nu. Uite că l-am omorât pe Leon. Să scrieți în comentarii, nu știu, Meeple sau Maple. Dacă e Meeple, scrieți 1, dacă e Maple, scrieți 2. Și eu mă corectez. Ok, mor pe locul 4. Am zis că ori... Da, na. Ori câștig, ori murim pe locul 3, dar am murit pe locul 4. Acum câștigăm, acum câștigăm. Știu, din tot sufletul meu știu că acum câștigăm. Să vedeți, mă dă cu... Cine cu Barley? Cu Barley pe bune. Cel mai slab brawler. Scuze pentru toți oamenii care îl iubesc pe Barley. Dar pe bune, Barley? Nu, eu stau în buș. Mă duc trenul ăla în buș și stau aici. Am vrut să mă duc în față. Soarta o ales să stau în bușul ăsta până vine fumul de țigară. Nu mă mișc de aici. Stau aici. Am tot timpul din lume. Nimeni nu poate să mă grăbească. Hai al primo, vino la mine. Vino la mine să-ți dau un pupic și după aia să te înjunghi. Hai, vino. Dar cred că a murit el primo. Nu. Ok. Stau aici până vine fumul de țigară și mă omoară. Nu. Stau până vine fumul de țigară aproape să mă omoare. Și după aia mă duc, că nu vreau să mor. Nu, de ce vii la mine, na? Ce vii la mine? Du-te. Du-te, Barley, du-te. Mai stau aleacă. Nu mă grăbește nimeni. Sau mă grăbește fumul de țigară. Acum trebuie să mă duc. De ce presimt iară că o să pierdem? Nu, de ce vii la mine? Lasă-mă că eu stau aici. N-a vine, acum au venit și ăsta și mă omoară și pe mine. Am zis eu că o să pierdem. Doamne ferește și păzește. Să vedem acum dacă câștigăm. Sper că o să câștigăm acum. Sper din tot sufletul meu. Că nu mai pot. Ok, cu cine? Buzz? Buzz doar că este gay și transgender. Mortis. Doar că este emo și mă omoară. Oh my god. Ok. Hai să vedem. Dai. Nu mai dai. Dar ăștia sunt împreună sau ce, doamne? Cred că da. Da, sunt împreună. Bun. Hai.
Gata, l-am omorât pe Shelly. Am omorât-o pe Shelly. Acum pe Edgar. Bun. Hai, bază mare pe Epic. Bun. Acum câștigăm. Am zis-o, acum câștigăm. Probabil că o să mă omoare Mortis. Da. Am zis. Nu, de ce? Stai, Doamne, locului acolo. Că ăștia o să poată să moară de la fum de țigară. No. Mă respawnez, bun. Dă-i. Nu! Măcar l-am omorât pe Mortis. Locul 2. Să vedem ce ne pică din Star Drop-ul ăsta. Hai, poate ne pică ceva bun. Epic. Și Epic. 200 de minuți. Cam atât a fost. Sper că v-a plăcut. Hai să mai vedem aici. 2 secunde, mai stați. 2 secunde. Vreau să vă zic ceva. Vă rog, dați like și subscribe. Încerc să fac eu sunt un content creator de ăsta mic și vreau să am cât mai mulți abonați. Deci vă rog, din tot sufletul meu să dați like și subscribe. Vă rog. Mă ajută foarte mult. Da? Ok, atât am vrut să zic. Atât a fost cu episodul. Ne vedem în cealaltă serie cu Brawl Stars, doar că fac cu toți brawlerii mei. Pa, pa!